Salutare și bine v-am regăsit! Astăzi vreau să vă prezint o altă jucărie achiziționată și anume o mașină de înșurubat cu impact de la Bosch. Modelul este GDS 250 Li. Personal am mers pe varianta Solo, adică varianta care vine fără acumulator și stație de încărcare. Am mers pe această variantă deoarece am deja două stații de încărcare și mai mulți acumulatori. Să desfacem cutia. În cutie avem manualul de utilizare, bineînțeles mașina de impact și mai avem o inserție. Se pune și un acumulator. Pentru sistemul de prindere folosește un pătrat de 1P2. Are un cuplu de 250 Nm și o turație de mers în gol de 2400 de rotații pe minut. Mașina nu are, din păcate, mai multe trepte de putere, dar se poate controla turația și, bineînțeles, momentul în funcție de cum apăsăm butonul de pornire. Aici jos avem un selector care activează sau dezactivează ABR-ul. Acest sistem oprește practic mașina de găurit atunci când simte că piulița s-a slăbit. Evident, funcționează doar pe desfacere. Foarte util pentru lucruri la înălțime. În acest fel evităm să ne cadă piulița sau șurubul și practic scăpăm de o plimbare inutilă până jos. Lângă acest selector mai avem un indicator care, bineînțeles, ne indică dacă sistemul este activat sau dezactivat. Bănuiesc că sunteți curioși dacă poate desface prezoanele roților. Sincer să fiu, nu știu, nu am testat-o până acum, dar haideți să vedem împreună. Revin. Așa, am ieșit și afară. Din câte am observat, mulți întreabă dacă se pot desface prezoane cu această mașină. Exact asta vreau să văd și eu acum. Dar vă spun din start că prezoanele se strâng la un moment de torsiune bine stabilit și menționat clar de producător în cartea autoturismului. Nu până iese apă sau la rangă, cum am mai văzut prin vulcanizări. De exemplu, la acest Logan, momentul recomandat de producător este de 105 Nm. Am pregătit aici și o cheie dinamometrică cu care o să strâng la mai multe valori pentru a ne face o părere. Valoarea maximă o să fie 210 Nm, atâta știe cheia, și să-i dăm bătaie. Prima oară o să strâng la 105 Nm, să vedem cât de repede îl poate desface. A desfăcut imediat. Următorul pas o să fie
pe la 150. 150, am setat cheia. Fără probleme. Și acum o să setez la maxim, la 210. Avem 210 pe cheie. Da, în concluzie, pentru autoturisme, eu zic că merge folosit, fără probleme, la desfacere. Pentru strângere este recomandat să folosiți o cheie dinamometrică. Are suficientă forță. Probabil dacă prezoanele sunt strânse la cine știe ce vulcanizare, unde le-a strâns la rangă sau la pistol, setat total aiurea, este posibil să nu le desfacă, dar dacă sunt strânse de dumneavoastră, așa cum trebuie, cu cheia dinamometrică, puteți să folosiți fără nicio problemă, chiar dacă trece un timp, tot o să le desfacă cel mai probabil. Da, mie îmi place jucăria. Deja am pregătit și geantă pentru transport, unde am pus și câteva tubulare. Am confecționat și un fel de, să-i spunem, suport. O să urmeze să achiziționez și niște acumulatori mai mari, în caz că este nevoie. Da, cam atâta în filmulețul de astăzi. Sper că v-a plăcut. O să urmeze și alte filmulețe. Nu uitați să vă abonați dacă nu ați făcut-o. Numai bine! Pa, pa!